Astăzi ne creăm finala UEFA Champions League, Manchester United vs Chelsea, care a câștigat Manchester United la penalturi, care la acel meci Ronaldo era prima cred că Champions League în finala, care a arătat și penalti și după aia și cu lapa pe care a arătat din cauza la ploaie. Cred că au fi alunecat și astăzi o să ne creăm finala UEFA Champions League, Manchester United vs Chelsea, e clasic cam așa din Anglia și hai să-l recreăm. Azi e 9 v-am zis ca să-i a doua zi că postez, adică nu e a doua zi, deja l-am postat pe celălalt, dar o să postez mâine, știți? Și o să fac mai devreme ca să aia și o să postez mâine când am timp. Și să dau să găsim Manchester United aici, vs Chelsea, așa da, Chelsea Londra, aici. Care Manchester United era avut cu 21 chemistry, 88, 87, 83, deja Manchester era mai bun decât Chelsea în acest an. Și o să vedem pe ce stadion jucăm. Pe Old Trafford, cred că jucăm la Manchester United acasă, pe noapte ne sunăm. Da, pe noapte deja e, select bel, așa. Și asta da primul meci. Deci, facem meciul din Champions League. După ce o strâng cu toate astea, o să facem cu jocul, cu aplicații de la joc, care cum să vă luați să jucați. Și frumos să începem cu 2.000 să începem o dată. Așa, aia să merge frumos, da goluri. Ok, deci acolo le-am putut la da 3-1 de Dani Montana și sper să ne bată aici Chelsea Londra. Care măcar e un atac bun. Chelsea, ok, bun, atac. Aoleu, Șbacul dublează. Ok, nu e penalty, deci a scăpat. N-a fost nici fault, e bine, n-a fost fault. Dacă cred că puțin la, cred că așa am eu mereu, la anul ăsta. Ok, da pentru Ronaldo care era bun, sau e Ronaldo la acolo, era Ronaldo, n-am văzut. Cred că nu era Ronaldo. Uită pe video, cred să văd dacă era Ronaldo, el. Ce fac aici, n-am mai zis nimica. Să iei ăsta care a băgat faul. Ok, deci cred că nu era așa foarte bine să băgăm cam așa, sper să nu galbe pentru asta ce a făcut. Ok, cred că era așa foarte bine acolo, cred că era un gol, cred că ăla. Ok. Uite pe Ronaldo, mai ce era Ronaldo. Uite, Ronaldo avea Ronaldo 2008. Ronaldo prime înainte. Să ne ocazie mare. Oh, cred că trebuia să bag cu ăla, am greșit. Trebuia să bag cu cercul, nu cu triunghiul, cu pătratul. Aoleu, ce-am uitat, mă să duci la cod, la PS controlele astea, ce să mai zic. Așa, să vedem cum faci, să o dea pe poartă. Să cred că o dea pe poartă la dat. A dat la jucător. Și aici era în care, deci să că m-am aruncat-o. Eu m-am încurc pentru că nu mai țin minte controlele astea. Adică m-am jucat, adică, da. Știți voi ce să zic și ai. Ia să vedem. Ia de 0-0, adică, da, 0-0 la pauză e bine. Nu? Adică, da. Ronaldo n-a jucat din cap, pentru că Ronaldo are viteză. Viteza Ronaldo să se bătaie aici un atac pentru Chelsea. Chelsea, da, e bun și Chelsea în acest an care a pierdut în 2008, Chelsea de fapt, bravo lor. După aia domnul a câștigat Barcelona, nu mai zic. Până cred că fac în 2009 pentru că îmi place acel meci. Cred că nu mai cum am văzut în Barcelona în 2009, cred că tot cu Chelsea Spain. Nu, cred că a fost tot cu Chelsea Spain că a fost 2009, sau nu? Nu mai țin minte. Șutul lui! Paoleu, ce s-a băgat-o? Cine a fost ăsta, mai să uit? Nu o văd. Cred că a fost Ronaldo, era o parte acolo. Nu a fost Ronaldo ăsta. Nu a fost.
Bun, și uite dacă a apăsus, da. Dar uite pe PS ce înainte era bomba acolo, ce apăra. Ok, cine nu știe, s-a clicat atât că a dat șutul ăla. Ok, văd că este portarul, dar nu știu dacă pase ăsta. Ok, așa, cred că o să fie gol ăsta dacă nu fac nimica. Dacă nu bag un favort, trebuie să mai treacă de noi. Deci jucam așa o rază, mamă cum a băgat-o pe aia. Și Van de Sar era bun, adică a apărat o rază de penalti și Van de Sar care a jucat aia cu Manchester United, a străvat, adică. Așa, bun. Ok, pe lângă linii. Șmecher. Ok. Ia. Să vedem, aole, avem puțin până la pauză, deci cred că va fi 0-0 pe pauză, să sperăm să dea Drogba acum gol. Drogba, care era până la Chelsea, nu mai zic că nu o să apere. Dar da gol Drogba. Greșeala noastră acolo, a greșit. Nu e vina mea că a greșit. Uite Drogba, deci Drogba când bagă schimbul lui Messi, zici nu mai zic nici că Drogba, dar să dau și un gol, face penalti. Uite, vă și uită ăștia. Hai, bun, este bun atacul ăsta. Dacă trece de cineva, aoleu, cred că n-am văzut la să prea repede. Hai că acum am venit pauza și o să dăm puțin pauză, că noi să dăm ca să mai fac și ceva pe aici. Dar nu mai zic că deja am venit Drogba cu viteza aia și mai zice ăsta un șut de Ronaldo, doctor liberă. Și este pauză. Nu, este... Am putut de palme. Și nu aș putea la noi acasă pe Old Trafford, adică nu mai zic nimic, da, ce să mai zic. Putea la noi acasă pe Old Trafford. Drogba. Tot de fiecare Drogba, că bagă viteza și e 2-0 aici. Ok, cea mai Van de Sar, bravo. Dar de ce de-a plată pe aia care trebuia să fie gol? Că deja a fost gol, nu mai zic. Uite, 45. Și cred că se bate scurt, nu se bate scurt. Drogba, mamă, dacă nu era acolo, era 2-0, a scăpat bine, bă, a scăpat, mai stai acolo, că avea să se bate scurt. Știi că nu va fi gol, da, se bate scurt. E, aia că n-a dat golul, băi. Ronaldo, unde bă Ronaldo? S-a dat pauză, da. E faul, e pauză. Acum trebuie să dea pauză, că văd că n-a dat niciun minut. Dacă vedeți minutul, scrieți în comentarii, dar nu văd niciun minut aici. Mă, de fapt, deci tu când vezi pe Drogba, nu mai zic nimic, ca Drogba, e pauză, gata. Da, e pauză. Sau nu e pauză? Dar când mai are, mă, până să ia pauza? Bă, de câte dau? 5 minute prelungiri până la pauză? Ce e asta? Acum e pauză, gata. Deci ne vedem după pauză, unul de Chelsea, deci ne vedem. Am revenit acum pe meciul, am făcut bune pentru că pentru că nu știu ce s-a întâmplat acolo, am stat să mă aia la exisuri pentru că să mă cum să joc și mai bine să dau și un gol. Să dau și un gol, bă, deci un singur gol să dau și eu. Mă fac de râs. Un singur gol trebuie să dau și eu. Dacă ce se joacă urât. Ăla cu Spania a fost 2 penalti care s-a furat. Poate și dacă vă uitați pe video că s-a furat. Și alții a dat penalti. Adică nu mai zic nimic și... Da. Rode care era share. Nu mai zic nimic că Rode ăsta. Dacă facem aici mai șmecher. Nu o facem. Să facă mă Rode că... Da. Ce să mai zic. Ok, poate o să facem și pe aia 2002 și dacă facem cu e-fallback, că de nu dacă are 2 și dacă avea, dar mă văd că avea un mod mai de la așa mai nu bun, că ți-a făcut niște moduri. Dar ăsta nu cu modul ăsta. Data de descarci aplicația, jocul și poate să mai descarci ceva de care durează 100 și gata. Gata. Și poți să duci când vrei tu, până la infinit, dar aia, da. Acum, bun, care? Chelsea atac cu ăsta. Aoleu.
Chelsea periculoasă, Drogba, la era gol acolo. Ok, greșește, Drogba, mamă, ce apără de Van der Sar. Nu pot să cred ce apăra Van der Sar, bravo Van der Sar. Are corner, ok, minutul 62 și... După că nu bate, știu că e frică să fie gol, da gol, o ia să gol să fie gol, deci asta a văzut că o să fie gol. Drogba dubră. Ok, bravo. Bravo, Drogba. Da, la bătaie. Deși ăla cu spera la bătaie. Și nu știu la asta, frate. De bă, la bătaie la fiecare meci. După a venit și la 2022. Să vedem cum facem la ăla după aia. Dacă la bătaie sau nu. Haide, bă, cu gol Ronaldo, hai mă Ronaldo. E offside. Ronaldo, e foul, bă, e foul, Ronaldo, hai. Bă, Ronaldo, bat-o, bine plasată! Bă, dacă bătea, un aparator. Un aparator a fost ban. Nu, n-am văzut că a dat prea tare plasată a dat-o. Ia. Saolă, aproape, dacă mai punea puțin pe dreapta, era gol la frumos, să vin când. Era și un 2-1 acolo, da? Da, am noroc ce să facem. Ronaldo, tot ce mai bun este. Ronaldo putea la următoare vin la Manchester United. De la Real Madrid ca să are nevoie de el. Deci nu, frate, deci nu pot să cred, mă, fraților, adică, da. Ce puteți ăștia? Deci nu, adică, da, uite, acum dacă l-aș bătea și la asta cu Spania, cu Olanda, mă zic că l-am bătea și cu Chelsea. Da, nu, ce de dă ăsta, cine e ăsta? Dacă e gol și acolo, nu mai stricat. Mă să dau și de un gol, mă, frate, dar dacă n-avem cum să dăm, lasă să dăm și de un gol. Rudi! Mamă, ce-am văzut că am văzut că e gol! Ce-am văzut că e gol, bă, frate! Am văzut că zic, am văzut că intră aia, am văzut că intră garantat. Ia, mă, cine e ăsta? Nu, bă, frate, nu are cum, bă, deci nu pot să-mi ia. Nu cred că mi-o ia așa de repede. Nu, frate, trebuie să joc mai bine, bă. Deci, da. Eu cred că face și un meci cu Cupa Mondială din 2002. Dar nu o să fac acum, v-am zis că o să fac la 2002. E șmecher rău, deci zici că e ca adevărat. Nu e chiar, pe poze e adevărat, dar jocul chiar nu este adevărat, să știți. Jocul. Am bătut și tare, deci am bătut tare, nu știu ce am bătut tare. Am bătut prea tare, am bătut și aia, până la final. Deci, cam cred că 2-0 rămâne meciul. Remontată cam greu să mai dăm. Nu, să poate dă iar gol. Că avem, va de să le apăra nimic în meciul ăsta, ce să mai zic. Hai mă, Rodi, din braț tot terenul, mă, frate, dar n-ai ce să treci de ei. De Chelsea. Credeam că fac și lui, cum m-am antrenat mult până să fac vreo clipul. M-am antrenat la training ca să fac ceva, să dau gol. Dar uite că n-am loc, uite. Rudi, aolea, ce scurt a bătut-o! Wow, nici dacă n-a fost șută ăla. Deci, dacă era pasă la Ronaldo, cred că era un gol frumos, da. Minutul 20, da. Minutul 20, cred că se dă prelungiri, cred că, dar o să dea mult prelungiri, cred că să zic că o să dea. În 2 minute. Ok, să dea gol, Drogba, dacă nu dea, cred că era gol acolo. Hai mă, Rudi, mă, fă și tu ceva, Rudi. Că ne-am făcut din meciul ăsta. Am și o ocazie de gol, dar să dea numai hat-trick. Deja. Ok. Gata meciul, s-a terminat meciul, deci, da. Da, pentru ne-a făcut la Chelsea de aia 2-0, ce să mai zic, bravo, lor, a făcut și la meciul. Deci o să a fost episodul, sper că v-a plăcut, nu uitați să dați butonul de like și subscribe și clopoțe ca să primiți toate notificările
Atât, să scris 10 like-uri și față și alte lucruri. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!